Dacă te-ai întrebat vreodată care este cel mai mare vehicul construit vreodată și care este cel mai mare exces din istoria ingineriei, ai noroc, pentru că astăzi avem răspunsul pentru tine. Îți prezint Bagger 293, un excavator uriaș, mai greu ca jumătate de planetă, se mișcă mai lent decât o broască țestoasă, dar poate să sape până în centrul pământului. Poate că exagerez puțin. Deci, de ce au proiectat inginerii ceva atât de mare? Pentru că au putut? La ce se folosește? Ei bine, nu prea mai are utilitate acum. E ca o relicvă a trecutului. Dar la ce este bun, este să ne pună în perspectivă cât de mici suntem noi și cât de nebună poate fi civilizația noastră. Cât de mare e, de fapt? Orice îți imaginezi despre Bagger 293 e chiar mai mare în realitate. Mașinăria care ne bucură că decepticonii nu există. Are mai mulți frați și surori de mărime similară, toți din familia Type SRS 8000. Tacraf a construit 6 astfel de vehicule uriașe, iar Bagger 293 este cel mai impresionant dintre ele. Acesta este cel mai mare excavator cu roată portcupe construit vreodată, având 96 de metri înălțime. Asta înseamnă că cel mai mare vehicul de pe pământ este aproape de 2 ori mai mare decât Arcul de Triumf, care este destul de mare și are cu câțiva metri mai mult decât Statuia Libertății, care este, de asemenea, destul de mare. Are înălțimea lui Big Ben și e doar puțin mai mic decât un bloc cu 30 de etaje. Corpul utilajului constă într-o suprastructură la bază și 4 brațe, 2 care se extind orizontal și celelalte 2 care se extind vertical. Brațele verticale ridică sistemul de cabluri al utilajului și pot fi înclinate înainte sau înapoi, după mișcarea vehiculului. Înălțimea de 96 metri a fost măsurată cu brațele ridicate. Pentru lățime, ai avea nevoie de circa 50 de rulete pentru a o determina. Pentru că Bagger 293 are 225 de metri sau 730 de picioare lungime de la un capăt la altul. Modelul 287, fratele mai mic al lui Bagger 293, este la fel de lung, dar este vizibil mai scurt ca înălțime. Este aproximativ de 3 ori mai lung decât un Airbus A380, care, din nou, este destul de mare. Este cu aproximativ 40 de metri mai scurt decât Titanic, care este o navă. Excavatoarele sunt atât de mari încât au toalete, bucătării și zone de odihnă pentru muncitori. Urcatul și coborâtul din excavator pentru o gustare ar consuma mult timp și ar fi ineficient. La capătul unui braț poți vedea o roată cu cupe, care dă numele acestei categorii de vehicule și motivul construirii excavatorului. Roata cu cupe are 20 și 1,3 metri diametru, cu 18 cupe fiecare, putând ține peste 15 metri cubi de material, deci încape o mașină în fiecare cupă. Invenția aceasta cântărește 14.200 de tone, adică 31 de milioane de livre. E de aproape 30 ori mai greu decât un Antonov AM-220 și 5 încărcat complet, cel mai mare avion de marfă creat. Lucruri cu greutate similară: un turn înclinat din Pisa, 118 case americane medii, 312 tancuri, Jagd Panther și 2360 și 6 elefanți africani, adulți masculi, 12 șenile de tip Caterpillar, situate la baza suprastructurii lui 290 și 3 sunt folosite pentru a deplasa excavatorul. Interesant este că, deși aceste utilaje cântăresc atât de mult, presiunea exercitată asupra solului este de fapt foarte mică, datorită șenilelor mari de tip Caterpillar, ceea ce înseamnă că pot traversa iarba fără să lase urme de durată, ceea ce este destul de uimitor dacă stai să te gândești. Utilajul cântărea cât sute sau mii de elefanți. Șenilele sunt acționate de 2 motoare, intern și extern, totalizând 20 și 2200 cai putere. Deși 290 și 3 are o putere uriașă, se poate deplasa doar între 100 și 600 de metri pe oră, adică 332.000 de picioare, ceea ce înseamnă că este de 6 ori mai lent decât viteza medie de mers a unui om, ceea ce totuși este destul de impresionant având în vedere cât de masiv este.
Totuși, ținând cont de dezvoltarea inteligenței artificiale și riscul apariției unui Skynet real, e probabil bine că cea mai puternică mașină terestră e atât de lentă. Cutii de viteze ale Baggers sunt cele mai mari din lume, au circa 4 metri înălțime, 40 de tone și sunt montate pe lateralul roții cu cupe. O cutie de viteze auto cântărește între 41-130 kg în funcție de model. Cutia excavatorului cu cupe are un raport de 200:1. Raportul primei trepte la o mașină este de obicei între 3,5 și 4,5:1 în funcție de model. Motorul lui Bagger 290 și 3 trebuie să se rotească de 200 de ori pentru o rotație completă a roții cupe. Când sunt luate în considerare toate cifrele, Bagger 290 și 3 este cel mai mare vehicul terestru care a existat vreodată și, posibil, vehiculul cu cel mai prost raport dimensiune-viteză din istorie. Având în vedere că întreaga familie are aproximativ aceeași dimensiune, măsurătorile lor plasează toate Baggeriele printre cele mai mari și mai grele utilaje mobile construite vreodată de omenire. Bagger 280 și unul construit în 1958 este cel mai vechi membru al familiei. Deși e mai ușor decât Bagger 290 și 3 are peste 200 în lungime, aproape de recordul actual. Bagger 280 și 5 construit în 1970 și 5 are 210 metri lungime și circa 13.500 tone, fiind doar puțin mai ușor decât Bagger 290 și 3 puțin. Puțin e relativ, pentru că 700 de tone e o greutate mică față de dimensiunea acestor utilaje. Bagger 280 și 5 a devenit cel mai mare vehicul terestru, depășind transportorul pe șenile al NASA folosit la navetele spațiale. Recent, acea nouă rachetă care va ocoli Luna, nu-i așa? Am citit știri despre asta. Bagger 280 și 7, care a fost construit un an mai târziu, cântărea tot 13.500 de tone și era la fel de lung ca modelul 290 și 3. În 1970 și 8 Bagger 280 și 8 a devenit cel mai mare vehicul terestru. Era cu 5 metri mai scurt decât Bagger 290 și 3 și cu 700 de tone mai ușor. Suficient, totuși, pentru a depăși recordul lui Big Muskie, excavatorul draglină de la Central Ohio Coal. Bagger 290 și 1 construit în 1990 și 3 era inferior modelului 280 și 8 Bagger 290 și 3, finalizat în 1990 și 5, a devenit cel mai mare vehicul din serie și din lume, titlu pe care îl are și acum. Așadar, întrebarea logică este: la ce ar servi un astfel de vehicul și chiar e necesară această dimensiune uriașă? Răspunsul la această întrebare este clar: da. Cum funcționează Baggeriele, excavatoarele cu roată cu cupe? Care este denumirea tehnică corectă a utilajelor pe care le numim Bagger, ceea ce, în germană, înseamnă pur și simplu excavator. Au fost create pentru minerit la scară mare, în cariere deschise, fiind cele mai mari utilaje de teraformare capabile să îndepărteze mii de tone de sol zilnic. Mineritul tradițional presupune săparea de tuneluri, iar în anii 1950, 2 companii germane au dezvoltat primele excavatoare cu roată cu cupe de această dimensiune. În loc să sape tuneluri până la lignitul de cărbune sau orice altceva aveau nevoie să extragă, de ce să nu construiască pur și simplu cea mai mare și mai puternică lopată din istorie și să o folosească pentru a scoate totul direct la suprafață? Primele excavatoare cu roată cu cupe au apărut în anii 1920, nefiind o inovație recentă. Doar în secolul XX-lea s-a realizat că un excavator uriaș accelerează exploatarea minieră. Excavatoarele cu roată cu cupe mai vechi erau alimentate și cu abur și aveau nevoie de șenile pentru a se deplasa. Totuși, datorită progreselor tehnologice, primele excavatoare moderne au folosit electricitate și șenile tip șenilată. Roata cu cupe e esențială pentru excavator. Roata cu cupe se rotește și adună cantități uriașe de steril, care este termenul tehnic pentru tot materialul care se află deasupra unui material valoros, cum ar fi cărbunele. Pentru a fi precis, Bagger 290 și 3 poate muta aproape 6.000 de picioare cubice de sol în fiecare minut și poate face acest lucru 24 de ore pe zi, fără oprire. Imaginează-ți un morman de pământ de 5,5 metri înălțime, lățime și adâncime.
atât sapă bagăr 293 într-un minut. La capacitate maximă poate săpa circa 250 de mii metri cubi sau 8,5 milioane picioare cubice de sol zilnic, adică aproximativ 218.880 tone, 480 milioane livre, echivalentul a 15.293 de bagări. Definiția greutății este circulară. O echipă de 15 oameni mută cam 7.000 picioare cubice pe zi cu lopeți. Cel mai mare record de excavare este de 380 de mii metri cubi, adică 13 milioane picioare cubice de sol, ceea ce înseamnă că țări mici precum San Marino, Monaco sau Vaticanul ar putea fi îndepărtate în doar câteva zile. Dacă baggerii s-ar revolta, toți ne temem că va veni Skynet. Pe măsură ce roata cu cupe se rotește, aceasta lasă conținutul în interiorul brațului, unde este transportat mai departe, o bandă transportoare integrată. Benzile transportoare se mișcă cu o viteză de aproximativ 11 mile sau 70 de km pe oră, iar fiecare bandă are o lățime de aproximativ 3,2 metri sau 10,5 picioare. Poate transporta o mașină smart ușor, datorită volumului mare de material mutat zilnic. Benzile transportoare se uzează, mai ales din cauza lungimii excavatorului bagger. Anual se instalează kilometri de benzi transportoare calul noi. Sistemul intern transportă materialul spre sistemul extern de benzi transportoare. Sistemul extern este montat pe un alt braț orizontal. De aceea, unele excavatoare bagger apar cu 3 brațe în poze. Brațul fără cupă are un scop simplu. Este o contragreutate pentru brațul care lucrează, folosită uneori la benzi transportoare. Dar, principalul rol este să echilibreze mașina. Ambele brațe sunt menținute aliniate de un sistem de cabluri, nu foarte diferit de cel al podurilor. Ambele brațe pot să se rotească în jurul axei lor verticale, iar brațul de tăiere este de obicei cel care se înclină în sus și în jos. Depinde unde se află solul de săpat. Viteza acestei rotații este de fapt foarte impresionantă în comparație cu viteza de deplasare a excavatorului, de 30 de metri sau 90 și 8 de picioare pe minut, iar viteza de înclinare este de 5 metri sau 16 picioare pe minut. Excavatoarele sunt operate incredibil de eficient de o echipă formată din doar 5 oameni, ceea ce este destul de uimitor. Când te gândești că există multe țări a căror populație totală cântărește mai puțin decât un singur excavator, aceste echipe se schimbă de obicei, iar un excavator poate teoretic să funcționeze non-stop, 24 de ore din 24 dacă este necesar. Multe șantiere le folosesc pentru excavarea cărbunelui, iar acest lucru poate fi foarte important din punct de vedere energetic pentru unele țări, inclusiv Germania, de exemplu, care este foarte dependentă de cărbune. Este logic ca aceste utilaje uriașe să provină din această țară. Dacă trebuie să lucreze noaptea, excavatoarele fac față. Și cred că ar trebui să fim doar fericiți că nu sunt familiarizați cu conceptul de sindicalizare. Totuși, Skynet vine. Pe lângă rezistența lor, excavatoarele moderne cu roată cu cupe sunt extrem de rezistente. Pot săpa la temperaturi foarte ridicate și foarte scăzute. Se spune că pot lucra chiar și la minus 40 și 5 de grade Celsius, ceea ce este cam același lucru în Fahrenheit. Astăzi, automatizarea este tot mai prezentă. Dacă doar 5 oameni operează un excavator cu roată cu cupe, numărul ar putea scădea la 2 sau 1 cu tehnologie potrivită. Operatorii moderni de excavatoare investesc mult în sisteme de achiziție de date, monitorizare, senzori pentru minerit și navigație, pentru a înlocui operatorii umani și a crește viteza exploatării. În teorie, senzorii folosiți pot acum detecta cât material este încărcat în fiecare cupă, iar sistemul de automatizare poate mișca cupa și varia viteza pentru a îmbunătăți producția în aplicațiile zilnice din viitor. Excavatoarele bagger au marcat industria minieră de cărbune, iar istoria modelului 288 este bine documentată. A fost pus în funcțiune la mina Tagebau-Hambach în 1970 și 8 iar, până în 2001 modelul 288 expusese sursa centrală de cărbune. Monska a parcurs 22 km până la mina Tagebau-Garzweiler în 3 săptămâni, iar călătoria a fost foarte costisitoare. 70 de muncitori au supravegheat continuu excavatorul când a traversat drumuri, căi ferate, autostrada și râul Erft.
Munca, licențele, energia și daunele au costat compania 15 milioane de mărci germane, adică aproximativ 7,7 milioane de euro. Mutarea excavatorului a fost mai ieftină decât demontarea și reasamblarea, spun proprietarii. Dacă te întrebi cum traversează al doilea cel mai mare vehicul, un râu, iată răspunsul. Au așezat țevi uriașe de oțel și au lăsat apa să treacă prin ele. Apoi au acoperit țevile cu pietre și pietriș pentru a crea o suprafață pe care bagăr 288 să poată trece. Au terraformat la propriu o cale pentru un terraformator. Apogeul aplicabilității lor generale a fost în a doua jumătate a secolului XX-lea și în zilele noastre au fost în mare parte înlocuite de excavatoare hidraulice obișnuite. Ce plictisitor! Totuși, sunt folosite la operațiuni mari pentru extragerea unor cantități mari de sol și resturi. Exploatarea lignitului a stat la baza dezvoltării primului excavator gigantic cu roată cu cupe. Îți amintești povestea despre primele excavatoare uriașe care au fost dezvoltate în anii 1950? Asta pentru că au fost descoperite mine de lignit lângă Köln, în Germania. Deoarece cererea pentru lignit este constantă, primele excavatoare au fost folosite în principal pentru a îndepărta roca și solul de deasupra lignitului. Ele sunt folosite și astăzi pentru exact aceeași sarcină. Excavatoarele cu benzi transportoare de mare capacitate livrează rapid cantități mari de lignit la fabricile de procesare, ceea ce reduce costurile, fiindcă centralele electrice și companiile petroliere îl cumpără constant. Excavatoarele cu cupă au devenit utile și la manipularea materialelor vrac, în locul excavatoarelor clasice. Recuperatoarele cu roată cu cupe, de dimensiuni gigantice, preiau grămezi mari de materiale în instalații de procesare mari. Roțile cu cupe sunt folosite în șantierele navale pentru încărcarea și descărcarea navelor, procese acum aproape complet automatizate și controlate de un singur operator. Procesarea prin lixiviere pe grămezi este o altă aplicație a excavatoarelor cu cupe. Lixivierea pe grămezi este un proces minier care folosește reacții chimice pentru a separa anumite materiale de altele. Tahrav a vizat industria cuprului din Chile cu ideea de a folosi excavatoare cu cupe în acest scop, iar acestea sunt folosite acolo de atunci. Totuși, este puțin probabil să vedem dezvoltarea unor utilaje de dimensiuni similare prea curând. Bagger 290 și 3 împreună cu frații și surorile sale a fost creat pentru o nevoie specifică dintr-o eră inginerească distinctă. Sfârșitul secolului al XX-lea și primul deceniu al secolului 21 au văzut doctrina inginerească generală îndepărtându-se de ideea că mai mare înseamnă mai bun și apropiindu-se de compact este grozav. Dacă e nevoie de o soluție similară, inginerii probabil vor propune ceva mai mic și manevrabil. Există și vești bune. Bagger 290 și 3 va rămâne probabil cel mai mare vehicul terestru pentru totdeauna. Mulțumesc pentru vizionare!